Astăzi voi vorbi despre ce este dobânda compusă și cum ne poate îmbogăți, dar hai mai întâi să vedem ce se întâmplă în prezent. Vă salut! Bine ați revenit! Sunt Cătălin Iamandi și voi face o scurtă analiză valabilă pe 19 ianuarie 2024, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Rata dobânzilor de politică monetară rămâne deocamdată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Sentimentul pieței este bearish în proporție de 57%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este deasupra mediei 61,1% și sub medie 38,9%. Ieri am putut vedea în calendarul economic că numărul de persoane fără job în SUA a ieșit mai mic decât era preconizat. Numărul de permise noi pentru clădiri rezidențiale e în ușoară creștere și a ieșit mai mare decât era preconizat. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate și mărimea reprezintă capitalizarea companiei. Culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității sau al panicii, cum mai este numit, VIX, la 9 zile, nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind la un nivel scăzut. Indexul Fear and Greed este la 66, o valoare ce indică lăcomie. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Nasdaq și Dow Jones au depășit maximile lor istorice și S&P 500 este foarte aproape. Fed continuă să scadă masa monetară, adică quantitative tightening. Acum să revenim la subiectul episodului. Dobânda compusă este un concept financiar care presupune că dobânda câștigată este reinvestită pentru a genera mai multă dobândă. Acest lucru poate duce la o creștere exponențială a valorii unei investiții. Dobânda compusă este importantă deoarece poate avea un impact semnificativ asupra valorii unei investiții în timp. Chiar și pentru rate mici de dobândă, efectul dobânzii compuse poate fi semnificativ. Dobânda compusă este un concept financiar esențial care poate duce la o creștere exponențială a valorii inițiale investite sau economisite pe măsură ce timpul trece. Dobânda compusă este procesul prin care dobânda unei investiții sau a unei economii se adaugă la suma inițială, apoi această nouă sumă devine baza pentru calcularea dobânzii pentru perioada următoare. Acest lucru duce la o creștere exponențială a valorii inițiale. Dobânda compusă are numeroase avantaje: generare de venit pasiv, eficiență în investiții, capital pentru evenimente neprevăzute. Dobânda compusă se poate aplica în diverse contexte financiare, cum ar fi depozite bancare și conturi de economii, investiții în fonduri mutuale și ETF-uri, credite și împrumuturi. Să luăm un exemplu practic. Presupunem că investim o sumă de 1000 de lei la o dobândă anuală de 10%, compusă anual. La finalul primului an vom avea 1000 de lei, care este capitalul inițial, plus 10% ori 1000 de lei, care este dobânda, egal 1000 de lei plus 100 de lei, 1100 de lei. La finalul celui de-al doilea an, suma va fi 1100 de lei, care este capitalul acumulat, plus 10% ori 1100 de lei, care este dobânda, egal cu 1100 plus 110 lei, egal 1210 lei, adică cu 10 lei mai mult decât dacă am fi aplicat dobânda simplă. Observăm că în acest exemplu dobânda compusă s-a adăugat la capitalul inițial și a generat o dobândă suplimentară în al doilea an. Cu cât perioada de investiție este mai lungă, cu atât efectul dobânzii compuse devine mai pronunțat. Procesul se repetă în fiecare an, iar valoarea investiției crește exponențial în timp. Dobânda compusă este un concept cheie în finanțele personale și investiții, deoarece poate aduce un profit mai mare decât dobânda simplă în timpul investițiilor. Aceasta se bazează pe principiul de multiplicare a dobânzii anuale, ceea ce înseamnă că dobânda se acumulează an de an, crescând exponențial profitul obținut. Importanța dobânzii compuse în finanțele personale și investiții ajută enorm. Dobânda compusă poate aduce un profit mai mare decât dobânda simplă datorită multiplicării dobânzii anuale. Acest lucru este esențial pentru investițiile pe termen lung, deoarece profitul crește exponențial cu timpul de investire.
Dobânda compusă poate ajuta la economisirea de bani, deoarece dobânda se acumulează an de an, făcându-se posibilă investiții mai mari sau reducerea datoriei investiției de succes. Dobânda compusă este cheia către investiții de succes, deoarece poate aduce mai mulți bani în buzunar și crește potențialul investițiilor. Dobânda compusă are o putere extraordinară, deoarece poate crește profitul obținut în urma unei investiții. Dobânda compusă joacă un rol crucial în investiții, deoarece poate influența profitul obținut în urma unei investiții. În concluzie, dobânda compusă este un concept cheie în finanțele personale și investiții, deoarece poate aduce un profit mai mare decât dobânda simplă și ajută la economisirea de bani. Acest lucru este esențial pentru investițiile pe termen lung și poate aduce mai mulți bani în buzunar. Există mai multe modalități de a profita de dobânda compusă. Iată câteva sfaturi. Începeți să economisiți cât mai devreme posibil. Cu cât începeți mai devreme să economisiți, cu atât mai mult timp va avea dobânda pentru a crește. Investiți în instrumente financiare care oferă rată de dobândă mai mari. Acțiunile și obligațiunile pot oferi rate de dobândă mai mari decât conturile de economii. Reinvestiți dobânda câștigată. Acest lucru vă va ajuta să creșteți valoarea investiției dumneavoastră mai rapid. Dobânda compusă este un concept important de înțeles pentru oricine dorește să-și crească averea în timp. Prin înțelegerea modului în care funcționează dobânda compusă, puteți lua decizii financiare mai bune care vă vor ajuta să atingeți obiectivele dumneavoastră. Pentru a vă crește averea, puteți investi în acțiuni. Acțiunile vă pot oferi rate de dobândă mai mari decât alte instrumente financiare, cum ar fi conturile de economii sau obligațiunile. Desigur, efectul dobânzii compuse nu este garantat. Rata de dobândă poate varia în timp, iar valoarea investiției dumneavoastră poate crește sau scădea. Cu toate acestea, dacă începeți să economisiți cât mai devreme posibil și reinvestiți dobânda câștigată, vă puteți crește semnificativ averea în timp. Acum spuneți voi, aplicați dobânda compusă? În ce instrumente? Voi continua să postez relatări pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Mulțumesc frumos pentru timpul dumneavoastră și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!